În videoul de astăzi voi prepara o alifie ca alternativă la vaselină. De fapt, alifiile preparate din uleiuri vegetale și ceară de albine sunt alternativa naturală la vaselina care acum este pe piață din ce în ce mai mult și la noi. Modest și limitat vorbind, pielea noastră are o structură extrem de complexă, fiind alcătuită pe lângă lipide și din apă, din proteine, minerale, vitamine și alte elemente. Pe de altă parte, uleiurile și unturile vegetale, chiar și ceara de albine, sunt, din punct de vedere structural, foarte asemănătoare cu lipidele din pielea noastră. De aceea se spune că există o înrudire chimică între uleiurile vegetale și pielea noastră. Când aplicăm uleiuri topic, dar și ceară de albine și extracte uleioase vindecătoare din plante, atunci oferim posibilitatea ca pielea să selecteze ceea ce are nevoie, ceea ce îi lipsește. Și nu este nevoie să ajungem în punctul în care să folosim uleiuri și ceară derivate din petrol, cum este vaselina, care sunt produse cu adevărat ocluzive și care dezechilibrează microbiomul pielii noastre. Uleiurile din plante și ceara de albine au fost folosite de omenire dintotdeauna, de mii de ani cel puțin, pentru îngrijirea pielii și, cum se spune, ele au trecut testul timpului. Pe de altă parte, vaselina a fost adusă pe lume cu nu mai mult de 150, poate 200 de ani în urmă. Pentru a prepara această alifie ca alternativă la vaselină, avem nevoie de ulei vegetal și puțină ceară de albine. Și ca să facem un mic test încât să obținem o textură cât mai asemănătoare cu cea a vaselinei, să nu ne lipsească nimic din ceea ce are vaselina, un fel de test cu 4 uleiuri vegetale pe care le-am ales. Un ulei de floarea soarelui, clasicul ulei de măsline, cel mai cunoscut ulei pentru macerarea plantelor în el, uleiul de cocos și uleiul de ricin. Toate uleiurile sunt organice și sunt presate la rece, acestea pe care le voi folosi. Deci sunt cele mai bune uleiuri. Ca să facem textura solidă, specifică unei alifii, avem nevoie de puțină ceară de albine, 10% ceară de albine. Am cântărit. În fiecare borcanel am 20 de grame de ulei, deci voi folosi câte 2 grame de ceară de albine la fiecare ulei, aproape o albinuță din asta. Inițial pusesem uleiurile în alte păhărele și apoi urma să le torn în borcan, însă m-am gândit că dacă preparați alifia direct în borcanul în care aveți de gând să o țineți, atunci este cel mai simplu, nu va trebui să spălați nimic apoi și ea este gata pusă în borcan de la început. Le voi pune la încălzit și la topit. Uleiul de cocos trebuie să topească, ceara de albine trebuie să topească la bain-marie. De obicei pun pe fund oalelor în care pun la topit diferite recipiente la bain-marie, pun câteva pietricele. Și azi am pus pietricele. Astfel borcanul nu stă cu fundul direct pe fundul oalei unde este prea fierbinte. Ceara s-a topit din toate borcanelele și am oprit plita. Voi scoate acum borcanelele din apă și le voi lăsa la răcit și la întărit. Și apoi abia a doua zi vom testa acum. Doar în scop de test am făcut cea mai simplă alifie, doar uleiuri vegetale și ceară de albine. Însă uleiurile vegetale, ele pot fi folosite ca mediu de macerare pentru plante cu efecte binefăcătoare. De exemplu,
putem să macerăm în uleiuri gălbenele. E unul dintre cele mai simple uleiuri de obținut și cu acest ulei macerat cu gălbenele putem să creștem enorm calitatea și efectele acestor alifii folosind uleiuri în care am macerat plante. S-au întărit și acum vreau să vă arăt cum au ieșit fiecare. Asta este cea cu ulei de măsline. E destul de fină textura și se topește imediat la contactul cu pielea. Nu e foarte, foarte tare în borcan. Pentru că, de fapt, asta am urmărit. Câte ceară să punem încât să obținem o textură ok. Asta e cam la fel, oarecum seamănă cu vaselina, dacă cumva vrem neapărat să obținem acea consistență. Deși eu n-am folosit niciodată vaselină, dar am văzut în recipient cum arată. Asta este cea făcută cu ulei de cocos. Cred că e cea mai tare pentru că este frig. Dar vara bănuiesc că va avea o textură similară cu acestea două. Miroase foarte, foarte bine asta de cocos. Foarte bine miroase. Miroase cocos. Și asta este cea cu ulei de ricin, care parcă e un pic mai tare decât cea cu măsline și cu ulei de floarea soarelui. Și într-adevăr, probabil că pe piele se simte puțin uleiul de ricin care e mai viscos. Acum, ca întrebuințare, ce uleiuri să folosiți? Dacă vreți să macerați plante, atunci în el, înainte, atunci cu ușurință puteți să folosiți până la urmă toate. Și în uleiul de ricin se macerează bine plante, dar depinde ce plante și cum. Însă uleiul de măsline e cunoscut pentru macerarea plantelor. Uleiul de cocos este foarte bun pentru a macera plante în el, însă trebuie să macerați când e vara afară pentru că trebuie ținut lichid. Asta dacă nu-l faceți la cald pe foc. Dacă faceți o alifie pentru bebeluși și vreți să combinați, eu aș combina cocos și măsline. Dacă vreți să faceți aproape aceeași rețetă, dar combinând uleiurile, ulei de floarea soarelui cu ulei de ricin, uleiul de ricin pătrunde în profunzimea pielii și curăță foarte bine, de aceea este foarte folosit în aceste demachiante pe bază de ulei sau solide chiar. De aceea puteți amesteca ricin și floarea soarelui, să zicem jumătate-jumătate, tot 10% ceară de albine și faceți un demachiant foarte, foarte bun, solid. Ce puteți adăuga în demachiant? Puțină argilă, dacă vreți, poate uleiuri esențiale, deși nu neapărat.